M-ați tot întrebat ce cred eu că va pica la BAC la român anul acesta, ca autoarea culegerii Bacademia. Eu cred că va pica Moromeții la alegere cu încă o operă, Ion, Enigma Otilei sau O scrisoare pierdută, una dintre acestea trei. Voi oricum, ar trebui în mod normal să învățați toate operele. Am totuși un sfat pentru voi. Dacă există o operă pe care o urăți din tot sufletul vostru și vă gândeați să sacrificați anul acesta că 100% nu pică, repetați-o fix pe aceea. Nu știu dacă aveți norocul meu specific în viață, dar eu întotdeauna, dacă urma să dau un examen și uram o lecție, o uram pur și simplu, nu puteam să o înțeleg, fix aia am picat. N-am dat eu bacul, a picat O scrisoare pierdută și toți spuneau că nu este nicio șansă să pice pentru că picase cu 2 ani în urmă. Și eu m-am gândit totuși cu o seară înainte, măi, haide totuși să repet opera, știi norocul meu specific și normal că fix asta a picat. Deci, orice e posibil, chiar dacă o operă a picat anul trecut, chiar dacă n-a mai picat de 10 ani, voi repetați-o totuși ca să fiți siguri. Voi ce credeți că va pica la BAC? Lăsați în comentarii predicția voastră.